Băieții lui tata, băieți. Ăsta a venit la masă? E la mic ăsta. Da, pe ăsta nu m-am... Mâncăciosul, gonetă. Băieții lui tata, băieți. Hai, fripturicile lui tata. Fripturile. Da, băieții, da. Uite cort aici, fotbal. Aveți teren de fotbal. Hai, nu vin alea? Le strigă pe alea din partea aia altă. Dar nu vin alea, că alea dorm. Ce fac alea? Da, băieții, da. Uleu. S-a mai trezit una? Fetele, voi nu mergeți la vorbitor cu ei mici? Nu-i prea bă. Da, păi uite cum stă mâncarea. De flămânde stă mâncarea. Ăsta l-am făcut acum trucul ăsta. Că nu mai făcea față ăla care era. Hai la tata, hai, grasele. Hai la tata, hai. Hai că vă strigă aia mici. Băieții lui tata, băieți. Să-i vezi că o să îmblânzească mai mult acum, Cristi, că se învață cu... Oricum de mine nu prea mai fuge. Nu? Nu, de mine nu prea mai fuge. Bine, hai la tata, hai, uite că vin, sunt curios. Haide, așa. Hai băieți. Mie nu vine să cred cât au crescut ăștia. E acum gâiță după purcele. Da, le cheamă pe alea. Da. Ei până acum eu nu i-am auzit gâiță, e prima oară că se... Păi așa face, se împinge,